Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare de iubire. Nu era programată, însă în urma unui vis pe care l-am avut seriile trecute, în vis mi se arăta cum că făceam etalări de iubire și mi s-a arătat exact modul în care făceam acea etalare, așadar m-am hotărât să o fac de data asta. Nu știu dacă o voi menține în timp, însă am considerat că acel vis a vrut să-mi transmită că mai sunt anumite mesaje pe care unii dintre voi probabil trebuie să le auziți de pe acest canal, în ceea ce privește partea sentimentală și iubirea în general, da? Așa că astăzi vin cu această etalare. Este o etalare extrem de scurtă, câteva minute pentru fiecare caz, da? Pentru cei care aveți o relație și pentru cei singuri. Vom scoate o singură carte principală și apoi încă 3 în plus ca să vedem, nu știu, nucleul acelui prim mesaj, da? Această etalare nu mi-aș dori să fie doar pentru luna octombrie, pentru că trebuie să ținem cont că în tarot nu există timpul, așa că poate fi valabilă în orice moment când o veți găsi. Și este, ca întotdeauna, valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Trecem la treabă, să vedem. Ce vedeți aici în spatele meu este un material pe care îl pregătesc pentru cursul de astrologie, așa că ignorați ceea ce vedeți, uitați-vă doar la ce transmit cărțile de tarot. Începem cu cei care aveți o relație. Scorpionii care au o relație, să vedem mesajul care vrea să vă transmită ceva. Wow, 2 de cupe. Foarte tare. Uite ce frumos vrea să transmită, vroia, da? Să iasă acest mesaj, adică mai exista acest mesaj pentru voi undeva și prin vis mi-a zis, hai, treci și fă etalări de iubire. 2 de cupe, în ceea ce privește Scorpionul care are o relație, vorbește despre afinitatea cu partenerul de viață. Vorbește despre apropierea, fuziunea, că voi sunteți cu fuziunea cu celălalt. Empatia, ascultarea reciprocă, deci aici trebuie să existe o reciprocitate. În cazul în care nu există această comunicare reciprocă de la inimă la inimă, probabil că trebuie să să lucrați la acest aspect. Da. Hai să vedem cu ce vine la pachet acest 2 de cupe. Cu soarele, vezi? Deci totul, în această viață totul e comunicare, dragii mei. 9 de spade și 2 de bâte. La capătul cărților avem 4 de cupe. Eu cred că unii dintre voi aveți o situație în legătură cu partenerul de viață sau relația voastră. Există lucruri care vă dă de cap. Vă dă dureri de cap, pardon. Poate că unii dintre voi, ori ultima perioadă a fost una de coșmar, ori pur și simplu unul dintre voi nu este tocmai ok din punct de vedere mental. Poate exista aici 9 de spade, poate exista o depresie, poate unul dintre voi are probleme, nu știu, nu psihice, Doamne ferește, nu, vorbim de probleme care la pasă din punct de vedere mental. Da? Poate exista și varianta ca unii dintre voi să nu fiți într-o relație armonioasă din cauza depresiei unuia dintre voi. Poate să existe posibilitatea ca alții dintre voi să nu vă simțiți iubiți în relația voastră și asta să vă îngrijoreze foarte tare. Sau voi să fiți cei mofturoși în relație și celălalt să se streseze că nu mai știe cum să vă intre în grații într-un fel sau altul. Da. Ce este cel mai important de reținut aici este că mesajul principal e 2 de cupe.
Mesajul principal este apropierea de celălalt, comunicarea de la inimă la inimă și egalitatea între cei doi. Da? În doiul de cupe, la fel ca și în cartea îndrăgostiților, vedem două persoane care practic ar trebui să înțelegem că într-un cuplu suntem egali. Bine, și în viață, bineînțeles, femeia e egală cu bărbatul, domne, indiferent ce vrem să spunem, suntem oameni. Omul este egal cu omul, nu contează sexul care îl îmbracă, da? Aici vorbim despre egalitatea dintre noi doi. Există egalitate, echitabilitate și, nu știu, suntem dispuși amândoi să facem ca această relație să fie ok, să fim fericiți în relație, pentru că dacă unul e în depresie sau e mofturos sau are multe bătăi de cap în altă parte sau își bate capul cu altceva în loc să-și bată capul cu relația, există un dezechilibru, este foarte clar, este foarte logic de înțeles, da? Mesajul principal este echilibrul între cei doi. Apropierea ca să puteți să vorbiți și să vedeți, domne, ce facem? Putem? Ne punem aici ambiția să ne rezolvăm rahaturile din relație ca să fim și noi fericiți? Sau alegem să nu ne mai batem capul pentru că dacă nu avem cu cine, că na, asta e, se întâmplă și cazuri de genul ăsta, n-ai cu cine, tot stai în relația aia pe degeaba și aleg să mă eliberez de tine și de această relație care mă face să simt că trăiesc un coșmar de fapt și nu fericire, ceea ce ar trebui să simțim într-o relație echilibrată. Da? Așadar, ăsta este mesajul principal, căutați să vedeți cât este de echilibrată această relație. Dacă tu ești cel dezechilibrat în relație, repară într-un fel sau altul ceea ce îi provoși celuilalt, da? Coșmarurile care le provoși celuilalt. Dacă nu ești tu cel dezechilibrat și e celălalt și pur și simplu suferă o depresie, încearcă să-l susții și să-l ajuți, pentru că de-aia avem aici doi ăsta de cupe, susținere emoțională reciprocă. Ghidează-l, de ce nu, soarele poate să ne arate inspirație, ghidează-l să se ambiționeze, să depășească într-un fel sau altul, mergeți la terapie, niciun fel de problemă. Poate fi și terapie în doi, niciun fel de problemă nici aici. Însă pentru cei care poate nu aveți cu cine, nu vă rămâne altceva decât să vedeți cu claritate că degeaba dați explicația că sunteți lângă sufletul vostru pereche când în realitate nu este așa. Ai nevoie de mai multă ambiție să te eliberezi și să mergi nu unde vezi cu ochii, ci pur și simplu să ieși de acolo ca tu să poți să devii din nou, să fii pe picioarele tale din nou și să nu mai fii atât de apatică. Există depresie și apatie în una dintre variantele astea, da? Nu știu cine, care dintre voi doi, însă cam asta e atmosfera. Nu mai am altceva pentru voi. Trecem la cei singuri. Hai să vedem. Scorpionii singuri. Ce se arată pe la voi, dragii mei? Ia uite, un as de cupe. Wow, foarte tare la voi cu cupele. Ok. Ca mesaj principal aș spune, scorpionii singuri trebuie să se centreze sau să se lase, domne. Lasă-te iubit, deschide-te din punct de vedere emoțional, ai multă iubire de oferit, ți se spune în acest as de cupe. În sufletul tău zace multă iubire. Dă-i voie să se reverse. Poate fi un nou început pentru voi, poate unii dintre voi ați cunoscut pe cineva sau urmează să cunoașteți pe cineva în această perioadă. Pur și simplu deschideți-vă. Nu pot să spun nimic mai mult în momentul de față. Ok, am vrut să sar o carte, wow, turnul. Aici e vorba despre o trezire, Mie vine să spun, vine să zic o renaștere, nu știu de ce. Marea Preoteasă. Și mai vreau o carte. Ok.
și temperanța, wow, cărți foarte spirituale pentru voi, dragii mei. Și mai aveam încă un as la capătul cărților, asul de spade. Dacă eu, ca persoană, ca scorpion singur, să zic așa, nu accept într-un fel sau altul că toate eșecurile sau pierderile sau nu știu, habar n-am, da, eșecurile sentimentale să le numim, dacă eu nu accept că sunt lecții care mă fac și mă ajută să cresc și să renasc, pentru că asta e esența scorpionului, să ajungă să renască din propria cenușă. Când scorpionul se află în iad, când scorpionul se află 10 metri sub pământ, acolo începe adevărata renaștere, nu când e frumos și vai ce fericiți suntem. Nu, când suntem fericiți, uite, cădem în coșmaruri ca ăștia la alții, da? Când suntem fericiți, nu evoluăm, evoluăm cu durere. Când se întâmplă tragedii în viața noastră, atunci renaștem cu adevărat, atunci este faza, la scorpion cel puțin, faza pasărea Phoenix. Până atunci sunt povești nemuritoare, spirituale sau cum vrei tu să le numești. Aici vorba despre a conștientiza și a accepta că toate pierderile sau dezastrele din punct de vedere sentimental prin care ai trecut nu fac din tine un... nu că nu fac din tine, nu te distrug, ci pur și simplu te aduc la adevărata ta esență. Scorpionul este un semn de apă care, un semn de apă fix, foarte profund, care are foarte mare legătură cu psihicul uman, care are foarte mare legătură cu profunzimea emoțională. Și aici avem două cărți care ne arată profunzime, spiritualitate, emoționalitate profundă, adjective cu care scorpionul nu se identifică în momentul în care este la pământ. Însă, când îmi dau voie să văd că de fapt ceea ce nu m-a omorât mă aduce sau îmi aduce într-un final, cu toate că nu-mi pare, îmi aduce o stabilitate și un echilibru profund, un echilibru emoțional profund, atunci accept că viața nu s-a terminat, atunci accept eliberarea de toate acele foste experiențe urâte și atunci accept că iubirea există și atunci accept că iubirea vindecă și atunci accept persoane către care să mă deschid și cu care să am o relație pe care să o construiesc cu baze solide în urma experiențelor din trecut alea urâte, din care am învățat. Da? Am învățat să particip la construcția bazelor solide. Abia acum văd și accept, sau ar trebui să văd și să accept că toate dezastrele sentimentale din viața mea au avut un rol foarte important. Un rol de a mă face să renasc. Da, cam asta e. Știu că poate pare foarte filozofic aici explicația pentru voi, însă dacă vreți la un nivel mai, hai să-l numim basic sau superficial, în această perioadă poate fi vorba despre o persoană care apare în viața ta și căreia tu, în principiu,
hai să zicem, o refuzi, însă aici ca și cum ți se spune, mai gândește-te un pic. Nu compara, nu compara această persoană cu cele din trecutul tău. Deschide ochii și vezi exact esența acestei persoane. Ok? Nu o pierde înainte să o cunoști. Un mesaj interesant. Nu mai am altceva, dragii mei. O pup. Sper că vă este de folos această mini etalare, așa că eu mă retrag și ne vedem în următorul material. Ciao!